Reînvierea animalelor dispărute sună interesant, dar în același timp terifiant. Adică ar fi uimitor să reintroducem în natură specii pe care nu le-am mai văzut niciodată, doar ca să le putem studia comportamentul și să învățăm astfel mai multe despre ele. Însă, în același timp, este terifiant pentru că nu putem prezice cu exactitate comportamentul acestora și capabilitatea de conviețuire cu animalele din prezent. Să nu mai menționăm că poate fi văzută în același timp drept o acțiune imorală. Cu știința modernă și progresele în domeniul secvențierii ADN, readucerea la viață a animalelor dispărute este foarte posibilă de-a lungul vieții noastre. Dar voi ce credeți că ar avea de spus Darwin despre această acțiune? Înainte să vorbim despre toate aceste lucruri interesante, nu uita să vă abonați și să dați un like acestui videoclip. Astăzi o să vorbim despre cele mai ciudate animale pe care oamenii doresc să le readucă la viață. Acum, haideți să trecem direct la subiect. 10. Mastodontul. Acest animal este faimos datorită fildeșilor extrem de lungi și periculoși. Mastodontul a dispărut în urmă cu aproximativ 11.000 de ani, la scurt timp după sfârșitul ultimei ere glaciare. Înălțimea medie pentru acest animal uriaș era de 2,5 metri pentru femele și 3 metri pentru masculi. Cel mai probabil, mastodontul a dispărut datorită unei combinații de factori distructivi, cum ar fi schimbarea climatului datorită erei glaciare, competiția din ce în ce mai mare pentru sursele de hrană și este posibil să fi fost vânat chiar de primele specii de oameni. Totuși, din fericire pentru noi, aceștia erau erbivori și nu aveau niciun interes să vâneze și alte viețuitoare. Așadar, nu vă faceți griji și dormiți bine în această seară, pentru că dacă oamenii de știință readuc la viață această specie, o să fim în siguranță. 9. Mamutul lânos. Mamutul ocupă locul 9 în lista de astăzi. Aceste creaturi sunt rudele îndepărtate ale elefantului asiatic din zilele noastre. Trebuie să știți că elefanții, în general, sunt animalele preferate ale oamenilor pentru că sunt foarte inteligente. Dar momentan vorbim despre mamutul lânos, care avea o înălțime de aproximativ 3,5 metri și o greutate de 6 tone. Din pricina faptului că avem atât de multe fosile de mamut descoperite și păstrate în stare excelentă, oamenii de știință au putut extrage ADN-ul acestor creaturi. Deci, în teorie, ar trebui să putem clona mamutul lânos și să-l readucem la viață. Dar, sincer, nu știm ce să spunem despre acest lucru, pentru că sunt absolut uriași. Cine știe ce s-ar putea întâmpla dacă nu pot fi îmblânziți sau dacă nu pot să cohabiteze cu animalele din prezent. 8. Tigrul tasmanian. Aceste creaturi vânau predominant noaptea, iar prăzile lor erau cangurii, walabii, păsările și în general mamifere mici, iar din fericire noi nu intrăm în categoria prăzilor acestui animal. Aparent, tigrul tasmanian își urmărea prada pe distanțe lungi, obosindu-le încet, iar mai apoi, fără niciun avertisment, sprintau către victimă și o mușcau în zona gâtului. Erau capabili să își deschidă gura extrem de mult la un unghi de 120 de grade, iar atunci când erau nevoiți, țopăiau pe picioarele din spate ca un babuin, un animal de-a dreptul ciudat. În cele din urmă, tigrul a dispărut în anul 1930, însă cel mai probabil, acest lucru nu îi va împiedica pe oamenii de știință să-l readucă la viață. 7. Elanul irlandez. Acest animal a fost unul dintre cele mai mari specii de cervide care a cutreierat pământul. Cercetătorii spun că această creatură a trăit în urmă cu aproximativ 7700 de ani în Siberia, iar în urma studiilor mai amănunțite, se crede că este strămoșul cerbului roșu sau al cerbului lopătar care trăiește în pădurile din Europa și Asia. Cerbul uriaș este faimos pentru dimensiunile sale formidabile. Avea o înălțime de 2,1 metri la nivelul umerilor, iar coarnele sale măsurau până la 3,5 metri de la un capăt la altul, cu o greutate de 40 de kilograme fiecare. Poate aveți impresia că imensele coarne ale acestui elan făceau pagube destul de serioase în trecut. Ei bine, vă înșelați. Aparent, coarnele sale nu erau folosite în lupta cu alți masculi, ci mai degrabă erau o modalitate de a atrage femele. În orice caz, suntem de părere că elanul irlandez ar domina speciile de cerbi sau elani din prezent. Cei care sunt speriați de păsări ar fi bine să se ascundă, pentru că pe locul 6 avem moa. Aceste creaturi sunt niște păsări nezburătoare care trăiau în Noua Zeelandă. Au apărut în urmă cu aproximativ 700 de ani, ceea ce este destul de recent dacă comparăm cu majoritatea animalelor preistorice. Însă, în prezent, oamenii de știință cred că sunt destul de aproape de a readuce la viață aceste păsări masive.
Moa erau extrem de înalte, atingând până la 3,5 metri și cu o greutate de aproximativ 250 de kilograme. Nu erau doar niște animale masive, dar erau și niște alergători ageri. Se puteau apăra singuri, lovind cu picioarele robuste atunci când erau amenințate. Din fericire, dieta lor era formată în cea mai mare parte din diverse semințe, fructe și iarbă, dar cel mai probabil, acest animal este binevenit în fauna din timpurile noastre, dacă oamenii de știință hotărăsc să-l readucă la viață. 5. Tigrul caspic. Se regăsea pe teritoriul Turciei din prezent și Asiei Centrale, dar a dispărut în anii 1960, deci nu cu mult timp în urmă. Sunt cunoscuți drept vânători agresivi, iar prada lor era formată din porci mistreți, cerbi roșii și animale domestice, cum ar fi câinii sau vitele. Unii oameni de știință doresc să readucă la viață această specie, introducând în habitatul unde obișnuia să se găsească acesta pe vărul său aproape identic, tigrul siberian, din partea căruia se așteaptă o adaptare rapidă la noul ecosistem. 4. Rinocerul lânos. Aceste bestii uriașe au dispărut la sfârșitul celei mai recente ere glaciare de pe Pământ. Rinocerul lânos era un animal masiv, avea două coarne mari pe partea superioară a capului și era acoperit cu un strat gros de păr numit și lână, care era ideal pentru supraviețuirea într-un climat aspru. În general, Homo sapiens, adică specia noastră, era învinuită pentru extinția lor, deci probabil oamenii de știință vor să îi reintroducă în mediul înconjurător pentru a se revanșa. Întrebarea este, ce impact va avea readucerea la viață a rinocerului lânos asupra animalelor care trăiesc în prezent? Și mai este o problemă cu care ne vom confrunta în acest caz. Ce specie va dispărea în urma reintroducerii acestui animal feroce în natura din prezent? 3. Unicornul siberian. Deci, se pare că unicornii au existat cu adevărat, cu excepția faptului că nu erau niște cai albi superbi, așa cum sunt descriși în basme. Așadar, haideți să aruncăm o privire și să vedem cum arăta acest animal. Unicornul siberian a trăit pe planeta noastră cu 39.000 de ani în urmă, avea 1,9 metri înălțime și o lungime totală de 4 metri și putea să cântărească până la 5 tone. Aceste creaturi masive au dispărut, cel mai probabil datorită schimbărilor climatice drastice, pierderii vegetației din mediul în care trăiau și mai ales datorită faptului că erau vânați de către oameni. Însă, la fel ca celelalte animale care se află pe lista noastră de astăzi, oamenii de știință cred că pot readuce la viață acest animal și să-l reintroducă în habitatul său natural. Însă, majoritatea cercetătorilor cred că această specie de rinocer preistorică nu se poate adapta la condițiile de mediu actuale. 2. Tigrul cu dinți sabie. Caninii acestei bestii ajungeau să măsoare până la 28 de centimetri lungime cu o parte zimțată, la fel cum sunt cuțitele de pâine din prezent. Însă colții masive ai acestui animal erau foarte fragili și se rupeau destul de repede în timpul luptelor cu alți masculi sau chiar în timpul vânatului, dar acest lucru nu îl face mai puțin înspăimântător. Tigrul cu dinți sabie avea o tactică specială de vânătoare. El sărea pe pradă din copaci și își înfigea colții în gâtul prăzii, apoi aștepta ca aceasta să sângereze până la moarte. Paleontologii au descoperit fosilele acestui animal feroce, astfel oamenii de știință pot obține ADN-ul său și îl pot clona în viitor. Dar de ce ar vrea oamenii de știință să readucă la viață această bestie? Poate ne vor da o explicație printr-o declarație publică în viitor. 1. Neandertalul. Cu 45.000 de ani în urmă, Homo sapiens a conviețuit alături de neandertali care aveau la rândul lor propria societate, unelte și practici culturale. Cel mai probabil au dispărut datorită competiției pentru resurse din natură, schimbărilor climatice, bolilor sau o combinație a tuturor acestor fenomene. Totuși, în urma progreselor tehnologice din ramura geneticii, neandertalii s-ar putea întoarce la civilizația noastră. Oamenii de știință au declarat că pot folosi instrumente avansate de editare a genelor și a secvențelor ADN pentru a-i readuce la viață. Dar este important de știut că nu putem aduce o copie perfectă a unui neandertal în prezent și de asemenea majoritatea oamenilor cred că este imoral din partea cercetătorilor să facă acest lucru. Cu siguranță nu este nimic rău, mai degrabă grozav, dar trebuie să fim extrem de atenți. Cu toții am văzut ce s-a întâmplat în filmul Jurassic Park, unde au putut readuce la viață dinozaurii, însă nu s-a terminat bine pentru toată lumea. Care este animalul vostru favorit care a dispărut cu mult timp în urmă? Scrieți-ne în rubrica de comentarii. Acesta a fost videoclipul meu, dacă v-a plăcut nu ezita să vă abonați. Mi-am creat și un cont de Patreon unde deja mă susțin câțiva oameni cărora aș dori să le mulțumesc din suflet.
Aveți un link în descriere dacă sunteți interesați. De asemenea, mai jos găsiți și conturile mele de Instagram. Hai cu un follow și acolo. O zi superbă vă doresc tuturor!